Bună seara, bine ați venit! Seara. Bună seara! Bună seara! Bună seara, ce mai faceți? Cum sunteți? Cum a început luna noiembrie pentru voi? Ia să vedem. Evelin, cum a început luna noiembrie pentru tine? Cum mai e la școală? Povestește-mi. E destul de ok. Așa. Am dat o simulare la română. Iată, au început deja simulările. Bravo! Și te-ai descurcat? Da, am luat 9. Bravo! Felicitări! Mulțumesc! Ia să mai vorbim și cu altcineva până când se mai adună copiii. Mai așteptăm câteva minuțele. Bună seara, Clara! Bună seara! Bună Bună seara! seara! Bună seara! Cristian, bună seara! Ce mai faci? Pe la tine, pe la școală, ce mai e? Oboseală. E normal. Am un program greuț. Așa. Unde ești tu, elev, Cristian? În Miercurea Ciuc, județul Harghita. O, ce frumos, e o zonă foarte frumoasă aceea. Și la română ce mai e? Ce ai mai făcut în ultima perioadă? Bună seara. M-am pregătit mai mult pentru teste. Am făcut teste de evaluare națională Ați dat și la voi școală. simulări? Încă nu, încă nu. Încă Ne-a nu. comandat doamna profesoară o culegere de valori naționale și modele și facem din acelea. Și te descurci? Mă descurc cât de cât. Inclusiv la partea B a primului subiect, la gramatică? Acolo sunt problemuțe? Sunt puține. Uite, încercăm în seara asta să mai lămurim din lucruri, da? Pentru că webinarul din această seară este dedicat subiectului 1, partea B, adică exact acele exerciții care vizează cunoștințele voastre de fonetică, vocabular, sintaxa propoziției, sintaxa frazei și, evident, partea de morfologie. E bine așa? Doamne ajută! Doamne Da, ajută, așa zic și eu. Doamne ajută să luăm Bună evaluarea cu seara! bine. Cu La 1 am sunt siguranță praf. veți reuși să luați note mari. Nici nu mă îndoiesc de lucrul acesta. Dragilor, eu spun să începem pentru că e deja și 3 minute. Dacă printre voi mai sunt copii care vor vrea să ni se alăture, cu siguranță eu o să le dau admit în meeting. Și o să încep prezentându-mă pentru cei care nu mă cunosc. Eu sunt Cristina Gavriliță, permiteți-mi să vă partajez și ecranul meu. Eu sunt Cristina Gavriliță, profesor de limba și literatura română în cadrul Centrului Educațional Unirea. Am o experiență vastă în lucrul cu elevii, atât cu elevii de clasa a 8-a, cât și cu elevii mai măricei de clasa a 12-a și de-a lungul timpului spun cu bucurie și cu mândrie că am reușit să ajut foarte mulți copii să treacă cu bine de examenele lor naționale, atât evaluarea națională cât și bacalaureat. Și Ar ghiși trebui să iau examenul pentru că mi-a zis frizerul că dacă nu iau examenul, ai scămat de la chelie și nu prea vreau. Da, da. Deci, dacă lucrurile sunt foarte bine explicate, dacă munciți suficient de mult în acest an școlar, dacă vă organizați foarte bine, cu siguranță veți reuși să obțineți note bune. Aproximativ 80% dintre elevii pe care i-am ajutat au reușit să obțină note foarte bune, între 8 și 10. Eu zic că sunt bune notele acestea, nu? Voi ce părere aveți? Acest webinar este dedicat vouă, elevilor de clasa 8-a și, bineînțeles, și părinților voștri care vor să se informeze cu privire la felul în care arată subiectele, la ce anume aveți de pregătit pentru examen, cum anume ar trebui să abordați anumite exerciții din
examenul de evaluare națională și așa mai departe. Dacă rămâneți până la final, am și o surpriză pentru voi. O surpriză care să vă ajute să luați o notă cât mai mare la examenul de evaluare națională din 2025, nu din 2023. Iar în cursul zilei de mâine, colegii mei din cadrul Centrului Educațional Unirea se vor ocupa să trimită înregistrarea acestui webinar tuturor copiilor care au participat în această seară. E bun Spuneam și că poftim. E bun și 5, dar nu cred că la evaluare. Eu zic că ai așteptări prea mici. Ar fi bine să ai așteptări mai mari. Știți ceva, dragilor, cu cât țintiți mai sus, cu atât e mai bine pentru voi. Um, Dacă voi vă gândiți că vreți o notă cât mai mare cu putință, să știți că se va întâmpla lucrul acesta. Dacă vă propuneți să luați nota 5 veți lua. Depinde de voi ce vă doriți. Nu degeaba există vorba aceea care foarte frumos spune, ai grijă ce-ți dorești că s-ar putea să se îndeplinească. Așa că, Matei, eu te sfătuiesc să țintești la o notă mai mare. Ce zici? Nu neapărat 10, nu neapărat 9, deci nu o notă anume, ci la o notă cât mai mare cu putință. Și o să vezi că încet, încet vei începe să te mobilizezi și să lucrezi astfel încât să obții ceea ce îți dorești. Cam așa funcționează lucrurile. Data trecută, copiii care au participat au văzut că ne-am ocupat de modelul acesta postat de curând pe site-ul Ministerului Educației, da? Modelul oficial. Am discutat despre data trecută despre exercițiile de la partea a primului subiect, acestea care urmăresc să testeze cât de bine înțelegeți voi cele două texte suport, cât de ușor reușiți să scoateți de acolo informațiile necesare pentru a răspunde corect la exercițiile 1, 2, 3, 4 și 5 și cât de bine reușiți să analizați textele acestea astfel încât să puteți rezolva cu succes exercițiile 6, 7, 8 și 9. Spuneam data trecută că aici, la prima parte, au apărut modificări. Primul exercițiu nu vă mai cere să numiți două lucruri dintr-unul dintre cele două texte suport, ci aveți de data aceasta un enunț lacunar, iar voi va trebui să completați aici cele două informații, dar e același lucru, să știți. Schimbările au apărut la exercițiul 7 și vă explicam încă de data trecută că aceste schimbări sunt mai mult de formă. De asemenea, vi se cere în continuare să puneți în comparație cele două texte suport și să precizați de data aceasta o diferență și nu un element de conținut comun. Acum, că trebuie să găsiți un element de conținut comun sau că trebuie să găsiți o diferență între cele două texte suport, să știți că exercițiul acesta se rezolvă cam în aceeași manieră. Data trecută am încercat să îl rezolvăm, am oferit și un model. Exercițiul 8 nu mai începe cu verbul a crede, așa cum era în modelele anterioare, ci este pusă direct întrebarea în situația acestei variante, ce simte băiatul înaintea plecării la Socola, fără să mai dea prilejul celor care doresc așa să aibă opinii diferite față de ceea ce se spune în textul suport să exprime lucrul acesta. Da? Deci vă obligă să vă raportați doar la textul suport indicat în enunțul exercițiului și, din punctul meu de vedere, acesta este un lucru foarte bun. Iar modificarea aceasta este binevenită pentru că enunțul exercițiului este mult mai clar acum pentru toată lumea. Exercițiul 9, așa cum ați văzut de data trecută,
nu s-a schimbat. În continuare, vi se cere să asociați textul literar cu un altul citit de voi, evident tot literar, sau studiat la clasă, pe baza unei valori comune. Haideți să ne uităm acum la exercițiile de la partea B. Aici, în afară de faptul că nu mai aveți o căsuță, o casetă în care să notați litera corespunzătoare a variantei corecte, așa cum a fost în modelele anterioare, să știți că nu s-a schimbat nimic. Acum nu vi se mai cere să notați în căsuță, ci vi se cere direct să încercuiți litera corespunzătoare variantei corecte. Dar schimbarea aceasta este una minoră și nu e de natură să vă afecteze sub nicio formă. Hai să vedem concret. Matei, vrei să-mi spui ceva? Te ascult. Vreau să vă zic că mie îmi convine, așa că eu aveam un talent de-al meu să încercuiesc. Și tot timpul Așa. Iar ceilalți fac schimbarea asta greșeli. e binevenită. Sigur că da. În E mai fine, da. simplu acum. Bun. Hai să vedem concret ce vi se cere. Vreau să vă spun un lucru. Primele 4 exerciții fac apel la cunoștințele voastre legate de partea aceea de fonetică și de vocabular, pe care, cu siguranță, toți ați recapitulat-o acum, la începutul clasei a 8-a. Iată, de pildă, primul exercițiu de aici vă cere să găsiți varianta în care cele două cuvinte, vârstele și perioadă, sunt despărțite corect în silabe. Cum procedăm? Păi, voi știți foarte bine că există niște reguli de despărțire a cuvintelor în silabe în limba română. Vi le amintiți? Cine îmi poate numi o regulă, una singură măcar? Nu? Ivona, poate tu? Hai să vedem. Uite, de pildă, cea mai simplă. Dacă avem două vocale, una după alta, Sofia, cum Trebuie să procedăm? fie o vocală în fiecare silabă? Așa, dar știi de ce, Sofia, se întâmplă lucrul acesta? Nu. Există o regulă de formare a silabei în limba română care spune așa. O silabă trebuie să conțină obligatoriu o vocală, una singură. Dacă eu am acolo două vocale, una după alta, obligatoriu fiecare dintre ele va Una rămâne... e vocală și una e semivocală. Sau... Nu, dacă am două vocale, nu o vocală și o semivocală. Da? Una va rămâne la silaba din față și cealaltă, a doua vocală, va merge la silaba următoare. Da? Bun, asta este o regulă. Alte reguli. Dacă am, de pildă, un grup format din 3 consoane, uite, în cuvântul vârstele, de pildă, am aici 3 consoane una după alta, R, S și T, corect? Cum despărțim în silabe? Ce spune regula? Vă mai amintiți? Într-o astfel de situație, Sofia, încerci tot tu? Nu? Prima consoană rămâne în prima silabă și celelalte două merg în următoarea silabă? Da, foarte bine. Cum o să despărțim corect în silabe cuvântul vârstele? Aplică regula, te rog, Sofia. Vârstele. Varianta. Zic varianta. Deci, prima consoană, o secundă să-mi iau și eu jucăriile să pot să scriu, da? Uite, R e o consoană, da? Ea rămâne aici, în prima silabă, corect? Și celelalte două se duc la silaba următoare. Stele. Am dreptate? Da. Da? Bun. Cel de-al doilea cuvânt, perioadă. Oare cum îl despărțim corect în silabe? Cine mă ajută? Eric?
Mă ajuți tu? Luca! Scuze. Iric, dacă vrei să știi, tu pe tine te-am numit primul, să știi că poți să mă ajuți. Păi, m-am gândit că am putea perioadă. Oare de ce? Ai dreptate, dar hai să vedem care sunt regulile. Păi, fiindcă E este vocala și nu pot fi două vocale într-o silabă. Așa, fiecare vocală trebuie să fie în câte o silabă, da? Avem vocala E, avem vocala I. În silaba UA, ce vocală avem? Um, A. A și în silaba D avem vocala A. Da? În situația în care eu am o consoană, cum e aici, R, între două vocale, între vocala E și vocala I, consoana respectivă se duce la silaba următoare, corect? Da? Și de asta despărțim așa. Perioadă. Bun, mulțumesc. Așadar, varianta corectă aici este, cine îmi spune? Luca, ridicase și tu mâna, îmi spui tu, te rog. Da, este B-ul. Beul, bravo. Și încercuim beul. Da? Ceea ce am scris eu aici, să știți, copii, că la examen puteți să notați pe ciornă, da? Și vă recomand să faceți lucrul acesta, să folosiți ciorna, în special dacă aveți dubii. Acolo pe ciornă puteți să încercați de câte ori doriți și apoi alegeți varianta corectă și încercuiți aici ceea ce trebuie. Bun, să știți că la exercițiul acesta este posibil să vă dea și un alt fel de subiect. De pildă, un subiect legat de partea aceea de fonetică. Să descoperiți varianta care conține doar cuvinte ce au diftong, cuvinte ce au triftong sau cuvinte ce au hiat. Vă mai amintiți regulile formării acestor grupuri de sunete? Ia să vedem, aș vrea să discutăm și alte subiecte posibile, nu numai cele de aici. Hai să vedem. Cine mi-aduce aminte ce este un diftong? Radu Badea. Două vocale într-o consoană. În două vocale într-o silabă, pardon. Dacă am două vocale într-o silabă, înseamnă că nu e un cuvânt din limba română. Pardon, o vocală și o semivocală. Da? Tocmai am spus mai devreme, cine vrea poate să noteze. Uite, eu o să notez tot pe materialul ăsta aici mai sus, că există o regulă, dragilor, de formare a silabei în limba română. Puteți să o notați. Regula formării silabei, evident în limba română, da? O silabă conține obligatoriu o singură vocală, una singură, nu mai multe. Da? Bun. Și atunci, Radu, nu e corect să spunem că sunt acolo două vocale. Ia mai spune o dată ce trebuie să fie. Radu. O vocală și o semivocală. Da? O vocală și o semivocală. Problema e că nu mai știu ce e semivocala. Mă poți ajuta? Că seamănă atât de bine cu vocala încât de foarte multe ori o încurc. Ajută-mă, te rog. Ce e semivocala? Radu. E un sunet care seamănă cu vocala, dar care, cum se rostește? Mai tare sau mai încet decât vocala? Se răsește mai tare față de vocală. Vocala se rostește mai tare și semivocala se rostește mai încet. Da? Asta spune definiția. Acum, eu vreau să vă mai spun un lucru. Toți care suntem prezenți aici, să știți că suntem vorbitori nativi de limbă română. Asta înseamnă că noi avem în ureche simțul limbii noastre, da?
Cum vă dați seama dacă sunetul respectiv e vocală sau semivocală? Păi, ar fi o metodă. Încercați să lungiți exagerat respectivul sunet. Dacă sună în limba română, atunci, cu siguranță, sunetul acela este vocală. Dacă sună într-o altă limbă, cu siguranță e semivocală. Da? Iată, de pildă, am cuvântul școală. Îl despart în silabe, școală. Și acum, eu nu știu care este vocala în prima silabă, pentru că am două sunete ce par să fie la fel. Și o să încep să lungesc exagerat, pronunț, lungind exagerat întâi pe O și apoi încă o dată, lungindu-l în mod exagerat pe A. Și zic școală. Ce părere aveți? Sună în limba română? Radu? Radu? Nu, Nu sună școală. Păi noi nu zicem așa. Hai să-l lungim pe A. Școală. Ce zici, Radu? parcă sună. Vezi? Parcă sună școală. Când strigi tu. Cum strigi? Școală. Corect? Deci A este vocala, ceea ce înseamnă că O este semivocala. Asta în momentul în care nu reușiți să auziți care dintre cele două sunete se pronunță mai încet. Da? O sau A. Iată, și în felul ăsta îmi dau seama de tipul de sunet. În momentul în care întâlnim în aceeași silabă o vocală și o semivocală sau, ca aici, o semivocală și o vocală, acestea două formează un diftong. Da? Dar triftongul, ce este, Antonela? Antonela Herciu. Mă ajuți? Nu? Uite, Iovana a ridicat mâna. Ajută-mă, te rog, Cuvinte Iovana. alcătuite dintr-o vocală și două semivocale în aceleași silabe. Bravo! Poți să-mi dai și un exemplu? Leoaică. Ajută-mă să-l despart în silabe. Leoaică. Foarte bine. Da? În silaba din mijloc constatăm că avem o vocală. Care este aceea, Iovana? Vocala A. A. N-aș putea să prelungesc exagerat nici pe O și nici pe I, că n-ar suna în limba română, da? Ceea ce înseamnă că celelalte două sunete, care seamănă într-adevăr cu vocalele, sunt semivocale. Un astfel de grup, Iovana, într-adevăr formează un triftong. Bravo! Mulțumesc! Da, hiatul știți ce este? Dariana, mă poți ajuta? Da, sunt două vocale separate de liniuța de despărțire în silabe. Nu pot. Așa, și acum poate că înțelegeți mai bine regula aceea care spune că două vocale alăturate se despart. Nu o să stea niciodată în aceeași silabă. Dăm, te rog, un exemplu de cuvânt care conține hiat. Mm, Asta nu vine niciuna acum în minte. E Pot prin să zic parc eu? și te plimbi pe ea. Cum se cheamă? Bicicletă sau... A, le, e. Ale. E vocală, celălalt e tot vocală. Între cele două vocale se formează un hiat. Da? Mulțumesc! Acestea, dragilor, sunt grupurile de sunete. Diftong, triftong, hiat. S-ar putea acolo la exercițiul 1 să vi se ceară să identificați seria în care există doar cuvinte ce conțin, fie diftong, fie triftong, fie hiat. Sau e posibil să vi se dea două, trei, cel mult patru cuvinte și să vi se ceară să observați, să identificați ce apare în fiecare cuvânt, da? Am cuvântul școală, am cuvântul leoaică și am cuvântul alee. Și o să aveți așa, prima variantă, am triftong, diftong, hiat, sau am diftong, triftong, hiat, sau am hiat, diftong, triftong. Iată, iar voi să o încercuiți evident pe aceea în care primul apare diftongul, cel de-al doilea triftongul, iar cel de-al treilea hiatul. Da?
Tot la exercițiul acesta s-ar putea să vi se ceară de pildă să găsiți seria în care, în fiecare dintre cuvintele de acolo, numărul de sunete este egal cu numărul de litere. De obicei, în limba română, un sunet transcrie, o literă, pardon, transcrie grafic un singur sunet. De cele mai multe ori. Există însă și excepții. Voi știți că există o literă, de pildă, care transcrie două sunete. Folosim o singură literă ca să transcriem grafic două sunete. La ce literă mă gândesc? Cezar. La X, de exemplu. Bravo! Da? Acesta poate să fie pronunțat în două feluri. Cum? GZ, da? De exemplu, în examen. Sau pot să-l pronunț. Cum, Cezar? CS, CS și îmi dai și un exemplu de cuvânt în care cu X. Pix. fix. Foarte bine. Da? Iată o situație. Normal că în momentul în care o să număr sunetele, o să constat că în fiecare dintre aceste două cuvinte am un sunet în plus față de numărul de litere. Da? De pildă, în cuvântul pix folosesc 3 litere ca să scriu cuvântul, însă în momentul în care pronunț sunetele P, I, C și S, deci 4 sunete. De asemenea, să știți că există un sunet care poate să fie redat grafic prin mai multe litere. Oare la ce sunet mă refer? Știți? Cine mă ajută? Luca? Cel mai probabil grupe de sunete C, C, K, Chi. Stai, zic un singur sunet, un sunet care să poată fi reprezentat grafic prin mai multe litere, nu neapărat printr-un grup de litere. Uite, e vorba de sunetul Da. ăsta, pe care pot să-l scriu A, K, A, așa, sau K. pot să-l scriu așa și uneori, dacă e cazul, pot să-l scriu și așa. C, K sau Q, da? Da. Câine de pildă, cu K kilogram, iar cu Q quintal. Vedeți? Tot C pronunț. Iată. Da. Ei, și acum, dacă tot ziceați că există și grupuri de litere care redau un singur sunet, hai să vedem care sunt acestea. Cine mă ajută? O să scriu aici. Andra, ajută. Grupurile sunt ceci, ghechi, gegi, chechi. Hai să le luăm pe cele de două litere. C, C, G și G. Corect? Încă de când erați voi micuți, în clasele primare, vi s-a spus că aceste două litere transcriu grafic un singur sunet. Adevărul este, ați aflat voi când ați mai crescut puțin, că uneori acest grup o să transcrie într-adevăr un sunet, dar există și situația în care, Andra, Se redau două sunete atunci când în silabă nu mai există altă vocală. în afară de iul sau În iul afară din grup, de, da? da, Deci, aceste două litere transcriu grafic un sunet în momentul în care, iată, hai să scriem ca la matematică, că tot aveți examen și la matematică. Dacă și numai dacă, așa făceați semnul la matematică, în silabă există, ăsta e semnul pentru există, unii e întors, nu? Așa v-a învățat profesorul de matematică. O vocală. De pildă am cuvântul ceapă. Cea, pă. În această
situație, în prima silabă am vocala A, ceea ce înseamnă că cele două litere, C și E, transcriu grafic un singur sunet și anume sunetul C. Iată-l. În momentul în care numărăm literele și sunetele, vom obține următorul lucru. Există în această silabă 5 litere, iar în momentul în care pronunțăm așa, C, A, deci pronunțăm 4 sunete. În momentul în care în silaba respectivă nu mai există o altă vocală, așa cum spunea Andra, grupul acesta va transcrie grafic 2 sunete. Când, dacă și numai dacă, în silabă nu există, ca la matematică, un e din ăla întors și tăiat, o vocală. Ca să nu contrazicem regula formării silabei în limba română, aceea care spune că o silabă conține obligatoriu o vocală, atunci suntem nevoiți să considerăm eul sau iul din grup vocala silabei. De pildă avem cuvântul cireașă. Ci, rea, șă. În prima silabă nu avem altă vocală în afară de i-ul ăsta din grup, o să-l considerăm pe i vocala silabei, ceea ce înseamnă că acest c va fi sunetul c. În momentul în care am scris cuvântul, am folosit 2, 4, 6, 7 litere, iar în momentul în care am pronunțat c, i, vocala i, r, e, a, ș, deci am pronunțat tot 7 sunete. Același lucru se întâmplă, dragilor, și în cazul grupurilor formate din 3 litere. Care sunt acestea, Andra? Ghi, chechi. Che, chi, ghe și ghi. Da? Dacă în silaba respectivă există o vocală, atunci cele 3 litere vor transcrie un sunet. Da? În silabă există o vocală. Andra, îmi poți da exemplu de un astfel de cuvânt care să conțină un grup din 3 litere care să transcrie grafic un singur sunet? Sau oricine dintre voi îmi poate da exemplu. Puteți să vă porniți microfoanele și să-mi spuneți. Roxana, poate tu? Irina, te ascult. Gheară. Gheară, bravo! Gheară. În prima silabă avem vocala A, ceea ce înseamnă că cele 3 litere G, H și E formează un singur sunet. Sunetul G. O să îl transcriem grafic, cam așa, sper că se vede ca un fel de accent acolo, da? În momentul în care scriem, folosim 6 litere, în momentul în care pronunțăm G, A, R, pronunțăm doar 4 sunete. Dacă în silaba respectivă nu există vocală, atunci vom pronunța 2 sunete. O să scriu imediat și regula. Deci, în silabă nu există o vocală. Cine îmi dă exemplu de un astfel de cuvânt? Iovana. Ureche. Bravo! Che. În ultima silabă E va fi vocala silabei, pentru că nu am alta, iar C și H vor transcrie sunetul Ch. Am folosit 6 litere ca să scriu cuvântul și de pronunțat am pronunțat așa, U, R, E, Ch, E, 5 sunete. Iată. Cam
astea sunt lucrurile pe care în mare trebuie să le cunoașteți voi la fonetică. Bine, s-ar mai adăuga și cele legate de accent, da? Cu accentuarea corectă a cuvintelor. Eu am vrut să vă arăt în mare însă cele mai importante lucruri. Hai să vedem acum ce ne cere exercițiul numărul 2. Acesta va face întotdeauna referire la mijloacele interne în special, la mijloacele de îmbogățire a vocabularului. Eu, de-a lungul timpului, aici să știți că am văzut referirea asta numai la mijloacele interne, de asta am și spus prima dată mijloacele interne. Hai să le recapitulăm pe acestea. Vă mai aduceți aminte care sunt mijloacele interne de îmbogățire a vocabularului? Cine mă ajută? Luca, ai ridicat mâna, te ascult. Derivare, compunere, conversiune. Și În, atât. Sunt doar 3. Derivare, compunere și conversiune. Ai putea să-mi spui în ce constă derivarea? Derivarea constă în adăugarea de prefixe și sufixe a radicalilor. La radicalul sau la rădăcina unui cuvânt de bază, da? Ia să și notez așa măcar o schemă. Deci avem mijloace interne de îmbogățire a vocabularului. Și am spus că există 3. Primul dintre ele poartă denumirea de derivare, da? Și ne interesează aici să identificăm afixe, prefixe și sufixe. Ele se numesc afixe. Derivare parasintetică. Așa, acestea sunt ce? Niște grupuri de litere, da? Sau Da? sunete, dacă le rostim, care se adaugă înaintea rădăcinii dacă vorbim despre un cuvânt derivat cu prefix sau imediat după rădăcina cuvântului de bază dacă vorbim despre cuvinte derivate cu sufix. Într-adevăr, în momentul în care identificăm un cuvânt derivat și cu prefix și cu sufix, înseamnă că am găsit un cuvânt format prin derivare parasintetică. Da? Aici vreau să vă atrag atenția unui lucru foarte, foarte important. Sufixoide și prefixoide. Lasă-le în pace pe astea, Luca, că nu intră la derivare. Alea intră Nu, la nu mă refeream compunere. că zicea să facem diferența dintre ele, că A, da, dar hai să le discutăm pe astea la compunere ca să nu ne încurcăm prea tare, da? Altceva voiam să spun. Voiam să vă întreb dacă în cazul cuvântului băiatul, l acela este un sufix. Da sau nu, Marius? Este articol hotărât. Și e sau nu un sufix? Nu este. Ba este. Numai că el se numește sufix gramatical. Da? Deci avem așa, articolele hotărâte, dezinențele de plural, terminațiile la verbe, sufixele specifice, de pildă, sufixul ăla se, pe care îl adăugăm ca să formăm mai mult ca perfectul la verb, da? La modul indicativ și așa mai departe. Toate aceste sufixe care ne ajută pe noi să schimbăm forma cuvântului ca să-l utilizăm mai ușor în comunicare, poartă denumirea de sufixe gramaticale. Ele nu sunt luate în considerare atunci când vorbim despre derivare. Da? Vreau să notăm lucrul acesta. Sufixele gramaticale și să notăm în paranteză și ce înseamnă. Articole hotărâte. Dezinențe de plural la substantive, da? Terminații de număr și de persoană la verbe.
și o să scriu etc. Nu sunt luate în considerare la derivare. Atenție mare! Sub nicio formă. Ce luăm în considerare? Numai sufixele lexicale. Da? Sufixele lexicale sunt acele grupuri de litere, dacă le scriu, sau sunete, dacă le rostesc, care nu funcționează singure, apropo de prefixoide și de sufixoide, o să discutăm imediat, nu funcționează singure în limbă ca niște cuvinte de sine stătătoare cu înțelesul lor, da? Sunt doar niște grupuri de litere care n-au un înțeles singure și care ajută la formarea unui cuvânt cu un înțeles nou, diferit de al cuvântului de bază. Așadar, dacă o să am cuvântul băiatul, L este articol hotărât, deci aici nu vorbim despre derivare, nu derivare. Dar dacă spun băiețel, ce părere ai, Luca, că ai ridicat mâna? Băiețel este sau nu un cuvânt derivat? Băiețel este derivat prin sufix diminutival. Care e acela? Ețel. Oare? Care este cuvântul de bază? Cum s-a format? Ia să vedem. Cuvântul de bază de la care am pornit este, Luca? Uh, s-a format de la băiat. Băiat. Bun. Acum, eu trebuie să obțin rădăcina cuvântului băiat, la care apoi să adaug sufixe, eventual prefixe, depinde de situație, da? Da. Aici e vorba de un sufix. Ce din cuvântul ăsta de bază regăsești și în băiețel? Pe băi. Pe băi, da, t e aproape de ț, observi? Și Da. de la A la E nu e diferență mare. Deci, băieț o să fie de fapt rădăcina. Da. Iar el, da? Deci de la băiat am obținut rădăcina băieț, după care am adăugat sufixul diminutival, el. Acesta este un sufix lexical care formează un cuvânt cu sens diferit de al cuvântului de bază. Înțelegeți? Doar pe acestea le luați în considerare. Bun, și ziceați voi că mai există un mijloc intern de îmbogățire a vocabularului care se numește compunere și că acolo e o problemă că am putea să confundăm într-o anumită situație derivarea cu compunere. Ia să notăm noi aici. Compunere. Ce înseamnă compunere? Cine mă ajută? Pot eu. Te ascult. Compunerea înseamnă alăturarea a doi termeni pentru a forma un cuvânt total nou. Da, vorbim de două sau mai multe cuvinte existente și separat în limba Da, noastră, fiecare cu înțelesul lui, da. punându-le unul lângă celălalt, fie scriindu-le împreună, fie cu Cu cratimă, fie cratimă, fără fie cu cratimă, abrevieri. fie abrevieri și așa mai departe, obținem un cuvânt cu un sens diferit de al celor două sau trei sau câte ori fi cuvinte care alcătuiesc noul termen. Da? De pildă, avem, spre exemplu, compunere prin subordonare. Hai să începem cu aceasta. Dați-mi un exemplu. Să știți că oricine poate să-și pornească microfonul și să-mi spună dacă i-a trecut acum prin minte un cuvânt format prin compunere prin subordonare. Prin subordonare înseamnă, Cezar, că între cei doi termeni există un raport de subordonare. Dacă vreau eu neapărat, pot să pun o întrebare unuia dintre cei doi termeni astfel încât să răspundă celălalt. Iovana,
Tu te-ai gândit la un astfel de cuvânt? Da, bună credință. Cum îl scriu pe ăsta? Bună liniuță credință. Poți să demonstrezi că există subordonare aici? Este căptuit din Pui o două întrebare unui termen, astfel încât să-ți răspundă celălalt. de credință bună. Ce fel de credință bună? Foarte bine. Există, mulțumesc, există și compunere prin Alăturare. alăturare pur și simplu. Luca, te ascult, dă-mi un exemplu. Uh, nu bine. Nu-ți vine niciunul în minte? Marius, tu? Floarea soarelui. Păi, a cui floarea? A soarelui. E tot subordonată. Da. Trebuia Clara, te inventată. ascult, că ai ridicat mâna mai devreme. Clara? Nu? Hai să găsim. Merge și unt de lemn. Ce fel de unt de lemn? Da, băieții în special. Acum poate și printre fete, eu știu. Voi vă uitați la meciuri de fotbal? Da sau nu? Luca, Nu tu te-ai uitat foarte. recent la vreun meci de fotbal? Nu. Între echipe aparținând unor țări diferite. Da. Mhm. Ce fel de meci spui că e ăla sau cum îi spui? Internațional. Așa, da, altceva. Uh, Sau uite, un copil care are un părinte de o naționalitate și unul de altă naționalitate. E un părinte român și unul maghiar. Copilul e cum? multinațional. Româno-maghiar. Corect? Corect? Da. Între Tradițional român și maghiar francez. există vreun raport de subordonare? Nu. Vedeți? Sunt la același nivel. Iată. Există și compunerea aceasta prin abreviere. Abreviere e de foarte multe tipuri, dar dați-mi un singur exemplu. Mm? Andra, CFR, CFR. Știi ce înseamnă? căile ferate române. Căile ferate române. Iată, am luat inițialele celor trei cuvinte și am obținut un termen nou format prin compunere prin abreviere. Mai există de asemenea și compunerea cu elemente savante, dragilor. Acele cuvinte care se formează cu ajutorul prefixoidelor și ale sufixoidelor. Practic, adăugăm false prefixe și false sufixe pentru a obține cuvinte noi. Ce sunt prefixoidele și sufixoidele? Mihnea. Sunt termeni științifici folosiți înaintea altor cuvinte? Da, și Refer. oare termenii ăștia științifici, nu știu dacă sunt neapărat toți științifici, Mihnea, dar ele sunt ca precum, nu știu, spre exemplu, un prefixoid e precum un prefix, doar un grup de litere care nu înseamnă nimic și care doar se adaugă în fața rădăcinii cuvântului de bază, ca la derivare, Mihnea, sau e altceva cu ele? Nu? Puteți să repetați, vă rog? N-am auzit întrebarea. Prefixoidul o fi precum prefixul de la derivare, doar un grup de litere fără să însemne vreo ceva care se adaugă înaintea rădăcinii unui cuvânt de bază sau e altceva prefixoidul? Nu. Înseamnă ceva. El are un sens și cuvântul de după el are alt sens. Și împreună Sunt fac... cuvinte, prefixoidele și sufixoidele care provin fie din limba latină, fie din limba greacă și în limbile acelea ele funcționează ca termeni de sine stătători cu un înțeles propriu. Poți să-mi dai un exemplu de un cuvânt format dintr-un prefixoid și un sufixoid? Știu cum prefixoid.
Am Ce înveți tu citit. la școală? Ia, începe să-mi enumeri disciplinele școlare. Deci, ce înveți? Spune. Matematică, Așa? educație fizică, Da? fizică, Da? istorie, Da? geografie. Stop! Ce ai zis? Geografie? Da, Vrei să-l notăm? da, da. Ăsta este un cuvânt format prin compunere cu elemente savante. Avem bucățica geo și bucățica grafie. Geo vine de la cuvântul de origine latină geos, care înseamnă pământ. Este un prefixoid, iar grafie vine de la termenul de origine latină grafein, care înseamnă scriere, scris. Da? Ce este geografia? Scrierea despre pământ. In extenso este știința care se ocupă cu studiul pământului. Grafie este un sufixoid, un fals sufix. Da? Atenție! Astfel de cuvinte, geografie, biologie, geologie Așa, mai și știu așa un mai exemplu, doamnă. departe, spunem, te ascult. Manometru, cred? Așa, toate acestea, da, nu sunt Da. formate prin derivare, ci sunt formate prin compunere cu elemente savante. Da? Iată, să nu confundați niciodată derivarea cu acest al doilea mijloc, și anume compunerea cu elemente savante. Bun, mulțumesc! Mai avem și un al treilea mijloc de îmbogățire a vocabularului, care se numește, cine îmi spune? Conversiune. Conversiune. Ce înseamnă conversiune? Schimbarea valorii gramaticale. În ce constă aceasta? Poți să-mi dai un exemplu? De exemplu, facem din albastru, albastru fiind adjectiv, la albastrul, substantiv. Adică ce am făcut? Am modificat structura Am cuvântului. articulat Da. adjectivul și am obținut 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 și
Scuze-mă că te întrerup, dacă mă auzi, dar nu, la toată lumea nu mai auzi cum trebuie. Mă examen din specialitate, pentru că doar la mine la pare microfonul.